Bun, ia să vedem acum. Avem și muzică ușoară. O fată care s-a gândit că e în Belgia o cântăreață, o colegă de scenă, Lara Fabian, care s-a făcut cunoscută pentru un șlagăr cântat foarte mult și în România, în primul rând, Luminița Anghele, vorba de Je t'aime. Lara Fabian, o cântăreață celebră, dar vedeți cum e viața anul acesta la festivalul de la San Remo, ea a fost eliminată în primele faze ale festivalului. Presa italiană s-a răsculat, a zis că nu e în regulă, că italienii sunt prea naționaliști, dar probabil că acolo n-a fost la fel de bună, așa cum va fi acum, Mădălina Artem, care vă declară Je t'aime. Unul din microfoanele acelea care vreți dumneavoastră, eu zic cel din stânga, la care s-a auzit atât de frumos vocea Corinei Elena Badea. Mădălina Artem.